Într-adevăr, să te desparți de colegii cu care ai petrecut frumoși ani de liceu, lacrimile de tristețe s-au amestecat cu cele de bucurie, pentru că mulți dintre tineri au fost încântați de momentul festiv organizat încă de astăzi în mai multe unități din oraș. Ziua în care absolvenții au purtat robele speciale a fost de neuitat, astfel că, dincolo de emoțiile date de ultima zi de liceu, tinerii parcă nu mai doreau ca acest moment să se termine. Destul de greu, moment sfârșit de an, sfârșitul anilor de liceu, nu e foarte greu să ne despărțim, un colectiv care a fost super, nu avem cuvinte să descriem cum au trecut anii de liceu. Bucuria absolvirii poate fi completată în perioada următoare de cea a promovării examenului de bacalaureat, un hop destul de greu de trecut în ultimii ani. La mare? La mare, normal. La mare, întâi, înainte de facultate sau după? Înainte de facultate, păi da, după aia trece sezonul. Ne axăm pe bac. Apoi distracție, dacă luăm bacul, dacă nu mai vedem. Distracție o să fie, vă dați seama, acum la sfârșit de liceu, dar mai întâi bacul. Promovabilitatea este foarte mică, de asta ne-a și speriat. Acum să vedem, cum alții au putut, putem și noi. Asta este bătut în cuie. Acum... și norocul, să vedem. Este ceva deosebit, este o experiență unică și bacul cred că este ok, nu mi-e frică de el. După ce au participat la festivitățile de absolvire, tinerii s-au îmbarcat în mașini și au început fiesta pe străzile orașului, fiecare manifestându-și bucuria cât mai zgomotos, chiar dacă polițiștii au amenințat că vor împărți amenzi pentru astfel de comportamente. Din fericire pentru ei, polițiștii care i-au tras pe dreapta s-au rezumat doar la avertismente verbale și mici lecții de conduită în trafic. Mâine va fi încă o zi în care alți mii de absolvenți vor trăi emoționalul moment al absolvirii.